v-am prins așa de greu. Acum eu sunt încântat că primarul este foarte ocupat. Așa înseamnă că nu face burtă, așa înseamnă că la comună lucrurile se mișcă ușor, bine, repede. M-am uitat că aveți până și o biserică în construcții. Dar astăzi suntem la ziua comunii. E greu de făcut o zi a comunii în condițiile astea? Nu este greu când ai bani. Păi ai bani înseamnă. Am avut bani și mi-am revăzut și am făcut-o nu foarte greu. Organizarea. E ca orice organizare. Dificil, lucru cu oamenii, așa. Am văzut că ai soliști de toate felurile, începând de la maneliști, la muzică ușoară, muzică populară. Ăștia mai înseamnă și ei niște bani, niște atenții, niște. Da, ne-am prins în bugetul local bani și am avut cu ce plăti. Deci, Matale, recunoști deschis că te sprijini Consiliul Local ca să faci ziua comună. Anul ăsta am umblat după sponsorizări, anul ăsta ne-am permis, datorită alocării bugetare făcute de ministrul Vâlcov, ne-au asigurat cheltuielile de funcționare și ne-am putut permite să ne prindem bani și pentru ziua comunii. Nu am prins o sumă extraordinară, 15.000 de lei, ne-am încadrat în ea. Va ajunge. Ați făcut o treabă bună, vă laud, pentru că am văzut multă lume pe terenul ăla de fotbal lângă școală, la Sălceni. Am văzut și un lucru inedit. Ne-l descrieți dumneavoastră? Tocmai veniți de la oficierea unei căsătorii. Am oficiat o căsătorie în mijlocul comunității. Băieții și-au programat la ora asta cununia. Întrucât eram prins în mijlocul evenimentului, le-am sugerat, dacă nu vor să fie oficiați în mijlocul oamenilor, în mijlocul sărbătorii, au fost de acord și am oficiat. Și cred că a ieșit și frumos. A ieșit și frumos și util și mai ales bine, dă bine la public. Așa cum tot foarte bine a dat împărținea unor diplome și bani unor... Și bani, nu? Nu, am împărțit fără bani. Diplome și câte un cadou constând într-un cozonac, un borcanel de miere și o sticlă de vin. Câte familii ați sărbătorit la 50 de ani? 26 familii am sărbătorit. Cât estimați că aveți acum când realizăm interviul ăsta în spațiul dumneavoastră cultural? Că... Cam 400-500 de oameni. Cam așa să... Eu zic că aveți 1000, dar e bun că sunteți modest. Nu? La bibliotecă știți câte cărți aveți? Vreo 12.000. 12.000. Din ăștia, facem măcar așa, ipotetic, din ăștia 500, cam câți credeți că se duc și la bibliotecă? Din păcate nu se duc așa mult la bibliotecă, se duc tinerii, elevii de vârstă, copiii de vârstă. Și aveți biblionetul, probabil, avem care vă scoate. Avem acces la internet. Nu pot să nu vă întreb... La câți locuitori are Pochidia? 1860, spunem noi, cam 1600. Fără aia plecați? Sau și cu aia? 1600, înscripte noi avem 1800. Așa, la 1800 de oameni, activitățile culturale prind sau stau oamenii pe marginea șanțului și la banca minciunilor? Deci nu avem și uscături. Aveți orice comunitate, dar în general oamenii nu avem foarte mult ajutor social, în general 50-60 de familii pe aici da. Este numărul. Asta înseamnă că eu... ajutor social, oamenii se duc la muncă, își muncesc pământul, cei care nu au servicii, Bârlad, București. Aici dai, Bârladul aproape. Deci nu aveți probleme sociale grave? Probleme sociale grave nu avem, dar nici nu stăm foarte bine la capitolul venituri. Ei, venituri nu. Venituri pe locale. Eu voiam să vă necăjesc cu spus un pic. Găinare în sat mai aveți? Nu prea mai sunt. Avem o rază scăzută al criminalității. Să vă fie gura aurită și așa. Aurită să rămână. Adică să nu mai aveți. Dar mă îndoiesc că-i sărăcie acum. Cu seceta cum stați? Stați rău. Secetă. Domnule primar, fiți mai optimist pentru anul ăsta. Ce prognozați pentru dumneavoastră și pentru oamenii dumneavoastră? Eu sunt optimist. Încerc să fac tot ce pot pentru comunitatea pe care o păstoresc.
Și ce? Am două proiecte fonduri europene care le-am accesat. Așa. Am unul care e pe cale să vină. Am pe fonduri guvernamentale și pe buget local, încep un grup sanitar. V-ați făcut un pic și de rețeaua stradală, șoseaua asfaltată și asta? Mi s-a părut. Aveți. Pe ordonanța 28, modernizarea satului românesc. Avem 4 km de asfalt, 2 i-am făcut, deja mai avem jumătate de lucrare. De ce ați plasat acțiunile la Criveș și nu la Pochibie? Nu, la Sălceni am plasat acțiunile. La Sălceni, la Sălceni. Sălceni e cel mai mare sat, are 1800 de locuitori din cei 1800 care e. Și aveți și condiții, scenă și amfiteatru, da. Și apoi avem microbuzul care îi aduce pe oameni și îi duce cei în vârstă. E mai ușor să facem unde sunt oameni mai mulți decât să-i ducem pe cei mulți în discuție. Domnule primar, responsabilitatea unui primar în cadrul zilelor comuni este mare. Unii spun că își face propagandă pentru alegeri. Ei și, dar nu asta vreau eu să vă simțiți, cum să spun eu, că v-ați achitat de responsabilitățile dumneavoastră o asemenea zi bogată pe care am constatat-o și noi. Eu încerc să mă achit cât reușesc, oamenii pot să spun. Eu fac tot ce pot. Vă mulțumesc pentru cuvinte. Iar mai se ce strigătură, care-i baba prevodulă, iar mai se ce strigătură, care-i baba prevodulă, dar pământul se mai cu plagă. Doar nu trudești la seapă, hai că eu lui tata! Hey! Ia că sunele au slăbit, nici un caz și chioit, iată strunile au slăbit, nici un caz și chioit, hai deschid cer așa casă, când e vremea de coasă, hai deschid cer așa casă, când e vremea de coasă, și-ncă o dată tot la roț, la roț ușor, așa că la cer de os. Dar mai bine i-ar și de dacă ar fi și mama mea. Dar mai bine i-ar și de dacă ar fi și mama mea. La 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 la, mai jucați la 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 la. Cică și vinere, păi prea mult. Da, spuneți. Au o melodie, vezi. Și v-a invit la dans. Mai puteți? Mai puteți? Primarului și a Consiliului Local, pentru că tinerii s-au căsătorit de ziua comunei, le înmânăm un cadou. Și nouă, nu de-a închei? Hai, târziu!
Se distrează ca de obicei. Anul ăsta, spre deosebire de alți ani, am avut și un cap de afiș. Am avut pe Grigore German de la Cernăuț. Chiar că este o premieră. Premieră, a cântat frumos, a antrenat oamenii la dans. Ce alți artiști au mai fost? A mai fost Nicolae Nicu Vlad de la formația Azur. Nadia Duluman va urma cu fetele ei. Miruna de la X Factor și forțe locale, artiste, nu? În zona aceasta. Da. Dorma, este greu, este ușor să organizați asemenea sărbători, pentru că vreau să vă spun că unul care cunosc tot județul și încă două județe limitrofe, că nu este ușor să facă asemenea sărbători. Sunt foarte multe lucruri care nu fac ziua ca unii. Nu este ușor, dar cum am mai spus, dacă vrei, poți. Important este să vrei. Sunteți la al doilea mandat, da? Sunt la al doilea mandat. La al doilea mandat și ați reușit să capacitați sponsor, că sunt sigur. Anul ăsta n-am capacitat niciun sponsor. Este bugetul local și buzunarul propriu. Cuplează aparatul primarului. Da, este. Aparatul primarului este alături de mine. Pune umărul. Normal, sărbătoare, dar primarul nu prea are sărbători. Noi am avut ocazia de lungul timpului să vorbim pe proiecte și mă bucur. Ar putea să mă înfiați aici la soluție. V-ați vrea să ne spuneți două proiecte actuale la care lucrați sau viitoare? Avem utilaj de comuni cu via FEADR, care tot mă l-am încheiat, 50.000 de euro. Avem înființare parc în satul Sărcengăma pe Vidia, mai la deal, dacă se lucrează, este în lucru. Avem pe ordonanța 28, o grădiniță care se construiește, drumul de asfalt, iarăși... Câte săli de clasă? 4 săli de clasă. Mare, deci. Mare și satul este mare, ori 1.100 de locuitori. Domnul Mar, iată o idee bună de a face asemenea sărbători. Oamenii sunt mulțumiți, eu i-am văzut. Au nevoie, după un an de zile de muncă și munca aceasta a câmpului, au nevoie și de distracție. Da, așa este. Iar anul ăsta le-am mai pregătit încă o surpriză, pentru prima dată le dau foc de artificii. La ora 2. Extraordinar. Domnul, vă dorim să vă mulțumesc. Mulțumesc, mă grăbesc. I'm not afraid to die.
și nesili de nimeni, luați în căsătorie pe domnișoara Balaban Georgiana Gianina? La microfon, la microfon, pentru să aud. Da! Cetățeana Balaban Georgiana Gianina, de bună voie și nesilită de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeanul Voinea Liviu Ionuț? Da! Da! Statul apără interesele mamei și copilului. Familia are la bază căsătoria liber consimțită între soți. În relațiile dintre soț și soție, precum și în exercitarea drepturilor față de copii, soțul și soția au drepturi egale. Exact. Drepturile părintești se exercită exclusiv în interesul copiilor. Relațiile de familie se bazează pe prietenie și înțelegere reciprocă, iar membrii ei trebuie să se susțină moral și financiar. Soțul și soția decid împreună în toate chestiunile care privesc căsătoria. În urma consimțământului liber exprimat, vă declar căsătoriți. În numele primarului, cât și al Consiliului Local și al întregii comune, vă doresc casă de piatră și tot ce vă doriți. Casă de piatră! Mulțumim din suflet pentru toată lumea! Trebuie să-și semneze. Și emoțiile sunt destul de mari să mai poate și din partea primarului și a Consiliului Local, pentru că tinerii s-au căsătorit de ziua comunei, le înmânăm un cadou. Domnul Grigore Dumitru și Paraschiva. Nu ți-ai. Sunt? Îi strigăm mai târziu. Bor, Grigore și Iordana. Nu sunt? Nu ești. Nea Grigore. Diploma și cadou din partea Consiliului Local. Felicitări. Așa. Nu, nu. Stai că nu i-am atat cadou. Grigore Dumitru și Paraschiva. Cadou, din partea noastră. Să trăiți fericiți în continuare. Băzgan Alexandru și Elena. Nu este? Îl trimitem acasă. Ciocan Sergiu și Marița. Nea Sergiu era? Ciocan Sergiu. Este ne Sergiu? Râpă Petru și Ștefana. Bună! Diploma, felicitări, mulți ani în continuare.
Să vă înțelegeți cel puțin așa cum v-ați înțeles până acum. Puiul Iordache și mereoara. Este? Iordache nu este, îl trimitem acasă. Ciocan Dumitru și Ioana. Ioana nu este. Este. Diploma și cadou. Da? L-ai găsit? Da, Grigori. Poșu, Grigori, îl cunoști? În fața mea. Da? El cite? Diploma. Și cadou. Zabulike, Costică și Ileana. Mulți ani în continuare. Iubează cu mandate. Familia Istrate, Andrei și Angelina. Transmite sănătate din partea noastră. Familia Chiper, Mihai și Anica. Da, cu sănătate. Mihaela, Ștefan și Aurica. Nu din când era pe aici. Hai și diploma. Mulți ani, transmite. Ne aștepa în sănătate. Ne aștepa în sănătate. Familia Stângă, Gheorghe și Ștefana. Mulți ani. Toată lumea a fost anunțată, n-am făcut-o. Aduceți certificatul de căsătorie și vă premiem. Rusu Dumitru și Anița. Da, Dumitru, era pe aici. Mulți ani. Ține tu. Așa. Cel mai gordă. Lucano, Gheorghe și Tasica. Era pe aici. Familia Enache, Costel și Ioana. Mulți ani, sănătate. Mulți ani. Și cadou. Gohoreanu Ștefan și Sevastra. Tatăl Ștefană. Mulți ani, sănătate. Ai Gheorghe, nu l-ai adus? Diploma. Da, e. Cu plăcere. Rusu Oprea și Anița. Așa. Mulți ani, sănătate. Mulți ani. Sandu Ernest și Maranda. De asta vin mulți ani. Sandu n-ai văzut. Da, mulți ani. Ciurescu, Gheorghe și Ioana. Mulți ani, Gheorghe. Diploma. Ilie Cotinel și Arsinia. Sandu, Lazar și Mândița. La unde? David Aurel și Mândița. Ia, să văd, băi, ce-ți scrie? Ce-ți ești chiapta mai? Da.
Nunta de aur. Întoarce-o spre mine, așa, întoarce-o spre mine. Așa, doamna, așa, așa, așa. Mai strigăm o dată. Sandu, Ernest și Maranda, a căror soț și domnilor, al căror soții nu mai sunt. Și ei și ele sunt niște eroi. Mai ales dacă au mai avut și copii de crescut. Ei știu ce greutăți au îndurat. Le urez mulți ani și sănătate și sunt alături de ei. Programul artistic îl putem continua.